Salutare, guys! M-am hotărât până la urmă să iau Dacia pe injecție, efectiv din confort. Dăciuța pe injecție este mai fiabilă, ca să zic așa. Îmi place și pe carburator, dar acolo necesită un pic de iscusință, un pic de pricepere, care momentan nu o am. Așa că astăzi mergem să vedem o dăciuță într-o localitate foarte consacrată din acest punct de vedere. Mergem să vedem în ce stare e, că realitatea poate să nu fie conformă cu pozele. Vedem ce putem negocia la preț și cu puțin noroc poate o aducem acasă. Ora 8:30, suntem în grafic. Certificatul de atestare fiscală, conform noilor reglementări. Am pornit. Am ajuns la mașinuță. A avut mici reparații pe aici. Am avea de făcut o gaură de prag, aici destul de pronunțată. Ușa aceasta de stânga-spate. Aici se prezintă cât de cât ok. Pe partea opusă, tot așa mai avem la prag un picuț pe aici. Are se prezintă bine. Îi dăm o spălare, vedem cum arată după o mică spălare. Ne-am înțeles cu domnul Tinel de la 1650 de euro la 1100 de euro, de fapt 5500 de lei. Da, știu, canapelele nu sunt originale, dar arată bine și așa. BMW sau ceva. Sunt aici cu Neatinel, vechiul proprietar al dăciuței, și să-l întrebăm istoria mașinuței. Ce ne spuneți și nouă despre istoria mașinuței este? Păi, mare lucru n-am de spus. Mașina a fost achiziționată acum 5 ani. Era într-o stare destul de rea. Am dezechipat-o, am reparat ce era de reparat, michigerie, tot, după aia am vopsit-o, i-am schimbat interiorul, tot, scaune. Am văzut că le-a spus scaunele de BMW. Am pus de BMW că sunt mai confortabile, mai da, sunt, se pot regla, chiar sunt confortabile. Da. În plus i-am pus un eleron pe spate, de Supernova și jante de Liej. Eleron care funcționează și stopul pe frână de menționat, da. Deci este făcută și instalația. Funcționează, făcută cap-coadă. Da. V-ați bucurat de ea? Ați mers cu ea? Da, am mers o perioadă cu ea. Foarte bine. Acum am început alt proiect. Lucrați la un Aro? La un Aro 10. Aro 10, am înțeles. De fapt nu, 10-6, o camionetă. Am înțeles. Sper să o rezolv anul ăsta, să vedem ce. Se pare că nu putem să plecăm cu ea. Încinge roata stângă în spate și încercăm să o deblocăm. Am făcut undeva la 10 km și nu s-a încins imediat rota stânga spate. Acum pe elevator am văzut că și dreapta spate și stânga față, amândouă merg un pic cam greu, deci trebuie să le deblocăm un pic. face și prima băiță
direct aici, în, unde suntem noi la Mărăcineni, lângă Mioveni. E un pic de căldură, ce-i drept, dar noroc cu sistemul GD, care ne scapă de orice problemă. Am parcurs până acum în jur de 40 de kilometri, am oprit, nu a mai fost nicio roată încinsă. Să sperăm că ajungem cu bine acasă. Oricum mergem regulamentar, 50 în localitate, ușurel. Pe la ora 18 am ajuns, am parcat-o frumușel, i-am pus și un parasolar, mi-a dus acasă fără probleme. Ce am mai observat așa de că ar fi de vopsit ar fi fost aici un pic, la pasajul ăsta. Avem ușa asta stânga-spate care are ceva defecte. La prag aici avem o gaură frumușică. Trebuie rectificat tot pragul ăsta. Puțin elerunul ăsta ar trebui vopsit. Și observasem și aici la fel. La pragul celălalt are și el o găurică. Cu siguranță și el trebuie vopsit. Momentan cam asta am observat. O să-i vopsim și scutul motor. Și dacă pe parcurs mai observăm ceva, rectificăm. Ar mai fi și la bar aici, în aceste plastice de proiectoare. Da. Oricum, e ok până aici.